Impozitele pe locuințe vor fi reașezate. Așa se exprimă premierul monosprâncenat când vrea să ne zică de fapt că mărește impozitul pe locuințe. Dacă ai o casă moștenită de la părinți, dacă ai plătit rate 10-20 de ani pentru un apartament, dacă te-ai chinuit și ai muncit, iar valoarea proprietății tale a crescut pe hârtie, în mentalitatea inaptului bolojan înseamnă că tu o duci mai bine, înseamnă că ai un salariu mai mare, înseamnă că poți fi și taxat suplimentar. Vorbim doar de la pandemie încoa, Partidul Național Liberal a cheltuit haotic banul public și au bătut joc de noi cu toate achizițiile din pandemie de miliarde de euro. Au cheltuit milioane din bani publici pentru cartea lui Nicolae Ciucă. Vă mai aduceți aminte de acele panouri publicitare? Tot din banii noștri erau. Monosprânceană a lucrat toată viața lui la stat. El este fix exponentul puterii absolute și corupte a PSD-PNL. Bolojan este fix tipologia baronului local care s-a îmbogățit prin impunerea unei conduceri pe criterii exclusiv politice în județul Bihor. Politicienii PNL, PSD și UDMR, care au fost la guvernare în ultimii 35 de ani în România, iar în ultimii 5 ani au fost și cu cei de la USR, vin acum să ne zică că este vina românilor, că țara este aproape de incapacitate de plată. Noi trebuie să plătim incompetența lui Ciucă, a lui Ciolacu, a lui Orban, Câțu și mai nou Bolojan. Monosprânceană nu leagă două cuvinte în vreo limbă străină. Parcă suntem blestemați să fim conduși doar de proști și hoți.